Dragii mei, mulțumiri mari lui Dumnezeu că ne dă acest prilej de a hrăni sufletele din nou cu cuvântul Său. Nu e vorba doar de hrană, ci și de medicament, de vindecare. Este vorba și de refacerea ființei noastre. Mulțumim lui Dumnezeu pentru orele sfinte ale sabatului, în care El ne-a chemat la adevărata odihnă. Aceasta nefiind cea fizică, pe asta putem să o luăm miercuri, joi, când credem. Odihna pe care o dă sabatul, sau pentru care stă sabatul ca un monument, este aceea care vine de la Dumnezeu datorită jertfei Domnului Iisus Hristos. Numai cine a intrat în odihna aceasta datorită a ceea ce Domnul a făcut pentru noi, acela sărbătorește sabatul cu adevărat. Ceilalți oameni țin sâmbetele, și pământul a fost plin de oameni care au ținut sâmbetele, dar ce puțini au cunoscut sabatul Domnului. Când Domnul a spus acolo, nu vor intra în odihna mea, în același timp a lăsat și făgăduința aceasta altora. Celor care au refuzat a spus, ei nu vor intra în odihna mea. Ei au refuzat să intre în odihna mea. Ei au ales, cum spune Biblia, să-și așeze înaintea lor o neprihănire a lor înșiși. De asta n-au ajuns niciodată să cunoască odihna pe care o dă Dumnezeu prin jertfa Mântuitorului. Dar pentru ceilalți, zice, câtă vreme stă în picioare făgăduința intrării în odihna aceasta a Lui, niciunul din voi să nu se pomenească venit prea târziu. Ceea ce ne spune nouă că există un timp de aur în viața noastră și în planul lui Dumnezeu, în care putem să intrăm în odihna aceasta oferită de Golgota și nu de viața noastră. Este un timp, pentru că Biblia spune, luați seama să nu vă pomeniți veniți prea târziu. Doamne, vreau să intru și eu în odină. Mulți vor veni și vor bate în ziua aceea și vor spune când însă este prea târziu. Aș dori să revenim în lumea fără egal a parabolei fiului risipitor. Cea mai frumoasă poveste care a fost spusă vreodată în cadrul speciei umane, în istoria omenirii. Dacă cineva știe o poveste mai frumoasă decât aceasta, îl rog să ne spună, dar cred că nu. Este cea mai frumoasă povestire spusă vreodată. Este atât de plină de încărcătură duhovnicească încât nu vom încerca vreodată să atingem frontierele ei, ci vom rămâne și ne vom uimi de ceea ce vom vedea în timpul scurt al vieții noastre care ne-a fost dat. În întâlnirea noastră precedentă am exploatat aici în Scripturi și am explorat expresia și-a venit în fire. Și m-am bucurat foarte mult că în discuțiile care le-am avut cu noi toți de aici, am constatat că într-adevăr s-a înțeles această simplă de altfel idee, dar de o capitală însemnătate. Acum ne mutăm de aici, în aceeași parabolă, și o să ne ocupăm de un alt aspect, dar nu o să descriem lucrul acesta, ci o să umblăm să înțelegem care sunt cauzele. Ne vom ocupa în această împrejurare de sărbătoarea aceea controversată. Nu știu cine afară de tatăl acesta, de acest tată, nu știu cine altul ar fi făcut așa ceva. Orice altceva, dar în niciun caz o sărbătoare ca aceasta. Acum să mergem împreună la această sărbătoare, mergem cu inima strânsă, că după părerea noastră n-ar fi fost cazul de sărbătoare, era cazul de un pic de închisoare, mă gândesc, nu de sărbătoare cumva. Suntem confruntați cu o problemă care literalmente sfidează orice fel de ordine, orice fel de teologie și istoria și tradițiile și valorile și toate. Cum? Înțeleg să sărbătorim un erou, dar să sărbătorim pe omul acesta care a risipit averea cu desfrânatele, zice fratele cel mare, să sărbătorim pe omul acesta, e contra naturii, e contra firii. De aceea tema noastră se intitulează Sărbătoare cu supărare.
Cam așa se întâmplă, știți, și la anunț, și la toate, la sărbătoare mai și câte o supărare. Ce să facem? Trebuie să fii gata. Da. Dar aici este extraordinar. Nu promit că o să putem încheia partea aceasta de temă în seara aceasta, așa că în ocazia aceasta o să continuăm, cred, dimineața de la 9:30. O să fim aici cu toții. Fiul i-a zis: Tată, am păcătuit împotriva cerului și împotriva ta, nu mai sunt vrednic să mă chem fiul tău. Dar tatăl a zis robilor săi: aduceți repede haina cea bună și îmbrăcați-l cu ea. Puneți-i un inel în deget și încălțăminte în picioare. Aduceți vițelul cel îngrășat și tăiați-l, să mâncăm și să ne veselim, căci acest fiu al meu era mort și a înviat. Era pierdut și a fost găsit. Și au început să se veselească. Fiul cel mare era la ogor, în lucrare. Când a venit și s-a apropiat de casă, a auzit muzică și jocuri. Noi cred că n-am fi făcut nici muzică și cu atât mai puțin jocuri. Vai, trebuie să fim serioși, trebuie să stăm solemn, nu putem să... jocuri, vai, dar nici nu intră în discuție. Ce tată este acesta? Muzică și jocuri. A chemat pe unul din robi și a început să-l întrebe ce este. Ce se întâmplă aici? Ce se petrece în casa asta? În lucrare trebuie să fim serioși. Totdeauna să fim întunecați la față. Încruntați. Cine ne întreabă de vorbă, întâi să oftăm și după aceea să răspundem. Ce e aici? Muzică și jocuri. Așa ceva. În timpul zilei, e zi de muncă asta, toată lumea trebuia să fie pe brazdă și în timpul muncii acesteia vă arde de distracții. Stați și cântați și jucați aici ca niște țapi sau capre sau cum o fi indignat în ce-o fi spus el acolo. Robul îi răspunde: fratele tău a venit înapoi. Ați văzut vreodată negru în fața ochilor? Omul ăsta a văzut negru în fața ochilor. Când a auzit așa ceva, deci el a gândit că este pur și simplu o exagerare, adică într-o zi de muncă ne apucăm de muzică și jocuri. Noi nu avem timp de muzică și jocuri nici într-o zi de sărbătoare și atunci suntem tot puși pe muncă, cu atât mai mult într-o zi de muncă. Nu? Dar nu era atât. Era ceva cu mult mai grav. Era ceva mult departe la ceea ce el ar fi gândit vreodată că e posibil. De mult se spălase pe mâini de fratele lui și uitase, știți, sunt unii care nu mai sunt la adunare, de mult s-a spălat biserica pe mâini de ei. Au uitat, au dus, a fost pe aici cândva, mai știți ceva? Nu mai știm. Și locuiește aici în vecin, dar nu mai știm, de mult. Când a auzit expresia, a venit fratele tău înapoi. Uitați-vă ce înțelept acest rob. Nu-i zice, a venit fiul stăpânului înapoi, ci încearcă să-i atingă inima. A venit fratele tău înapoi. Dar când inima este de piatră, n-ai cu ce să o atingi decât cu vreun baroscă, altceva, n-ai cu ce să dai în ea ca să simte ceva. A venit înapoi și tatăl tău, deci e tatăl tău, nu stăpânul, e tatăl tău acesta. Acesta e fratele tău. Tatăl tău a tăiat vițelul cel îngrășat pentru că l-a găsit iarăși sănătos și bine. El s-a întărâtat de mânie și nu voia să intre în casă. Tatăl său a ieșit afară și l-a rugat să intre. El s-a întărâtat de mânie și refuză participarea. Chiar așa și este. O să te duci la o sărbătoare când ți-e inima neagră, zdrențe, pur și simplu. Cum să joci? Dați-vă seama cât era el de întunecat să încerce să joace cu evreii. Ați văzut ce jocuri au ei și câtă viață și câtă frumusețe e în întâlnirile lor și când tu ești negru în cerul gurii și la inimă și să joci cu oameni, auzi, cred că ai fi ca un urs din ăla care umbla cu el prin sat și juca săracul. Adică ar fi jucat poate acolo, dar mintea unde era. Cred că ar fi zâmbit, dar în sufletul lui înjura de moarte, ce să mai...
Și refuză, s-a întărâtat de mânie, nu voia să intre. Tatăl iese afară și îl roagă să intre. Dar el, drept răspuns, a zis, iată, eu îți slujesc ca un rob de atâția ani. L-a apucat gelozia. E boală groaznică asta. Când te apucă, degeaba mai ai casă, degeaba mai ai masă, copii, familie, nu mai ții cont de nimic când te-a apucat gelozia. Degeaba ești în lucrarea lui Dumnezeu, degeaba te-a binecuvântat Dumnezeu cu orice. Ce a spus Haman? Zice, atâta timp cât individul ăsta nu se închină înaintea mea, zice, toate acestea, fiii mei, bogățiile mele, funcția mea la împărat, tot ce am eu pe pământul ăsta, toate astea sunt nimic. Deci când intră așa ceva în suflet, el continuă și spune, slujesc de atâția ani și niciodată nu ți-am călcat porunca și mie niciodată nu mi-ai dat un ied, mă așteptam să mă răsplătești pentru că nu ți-am călcat porunca. N-am știut, spune tatăl, că tu pentru mine ai ținut poruncile mele, deci tu le ții pentru mine, eu am nevoie de unii care să-mi ție mie poruncile. Nu înțeleg ce vrei să spui, eu am crezut că tu ai ținut porunca mea pentru tine, eu am crezut că tu atâta ai iubit pe Domnul și de asta ai ținut porunca, n-am știut că tu ai ținut cu gândul la răsplătire și când nu ți s-a dat răsplătirea, uite ce furie este pe tine, n-am știut așa ceva. Eu ți-am slujit și nu mi-ai dat măcar un ied să mă veselesc cu prietenii mei. Iar când a venit acest fiu al tău care ți-a mâncat averea cu femeile desfrânate, i-ai tăiat vițelul cel îngrășat. Fiule, tu întotdeauna ești cu mine și tot ce am eu este al tău. Dar trebuia să ne veselim și să ne bucurăm, pentru că acest frate al tău era mort și a înviat. Era pierdut și a fost găsit. Acum întrebarea. Care a fost motivul sărbătorii? De acolo vă rog să nu vă grăbiți să dați răspunsuri așa superficiale, că să spuneți că a venit acasă, că tatăl a grijă de el și așa mai departe, că l-a așteptat. Care era adevăratul motiv pentru care a aruncat, tată, cum zic americanii, a aruncat un banchet din ăsta, un party, a făcut o așa sărbătoare extraordinară. Motivul cel mare și adevărat și singurul, fără de care această sărbătoare n-ar fi avut loc niciodată. Vă rog să vă gândiți și dacă ați găsit un răspuns, îndrăzniți. E de mare importanță să înțelegem acest lucru. Pentru că astăzi clocotește lumea noastră și clocotește această America din cauza unei cumplit de greșite înțelegeri a acestui pasaj din Biblie. Clocotește țara aceasta și din ce în ce se transformă într-o vale a oaselor. Da. Ne spuneți, deci, că e mai mare bucurie în cer pentru un păcătos care se întoarce. Așa este. Rămâneți în contextul ăsta și spuneți-mi așa, uite, tatăl a făcut această sărbătoare datorită acestui lucru. Și dacă nu era acest lucru, tata nu făcea nicio sărbătoare. Tata n-ar fi sărbătorit nimic dacă nu era... Ce a sărbătorit tatăl? Cine poate să-mi spună? Dorința lui de a se întoarce copilul înapoi. Aceasta a fost permanentă, dar auziți ce răspuns a dat fratele Serafim? Auzi, zice că tatăl ar fi sărbătorit învierea fiului lui. Ce ziceți voi de răspunsul ăsta? Sunteți de acord cu răspunsul ăsta? Sunteți de acord? Mă bucur. Frate Serafim, frații, sunt recunoscători că e scăpat de la ananghie. Uite, toată lumea s-a relaxat. Acum, dacă tu ai reușit și ai dărâmat popicele toate dintr-o dată, este foarte bine. Iubiții mei frați, de ce nu a avut loc un banchet ca acesta și când a plecat fiul de acasă? De ce n-a avut loc un banchet, o sărbătoare ca aceasta? De ce nu a tăiat tatăl atunci? Dacă e pentru el ca persoană. Adică aici în America se numește dragoste necondiționată. Și noi folosim acest termen de nenumărate ori atât de iresponsabil. De ce nu a făcut tatăl sărbătoarea aceasta și când a plecat băiatul? Nu, dacă de plecare nu e bine să ne despărțim cu asta. De ce nu? Cine poate să-mi spună într-un singur cuvânt foarte scurt, o frază din 2 cuvinte? Cum?
Ia auziți ce spune fratele Serafin, că era mort atunci. Era mort. Se ducea la moarte. Era mort în păcatele și fără de legile lui. Tatăl nu avea de gând să sărbătorească biruința diavolului în viața fiului lui. Nu avea de gând să sărbătorească faptul că fiul era mort. Și dacă sărbătoreai cu un mort, ce-ar fi înțeles acesta dintr-o așa sărbătoare? Dar v-a mirat puțin faptul că deodată el se adresează tatălui lui așa ca un trăznet din senin. Bu, odată! Tată, dă-mi partea de avere. Dar nici n-a fost vorba de așa ceva, dar nici nu pot să procesez o așa cerere. Tu, copilul meu, ceri de la mine așa ceva? Tu mă vrei pe mine mort? Cu alte cuvinte, nu mai ai răbdare până mor cel puțin, că atunci trebuia să se împartă totul. Tu ești acesta. Dintr-o dată, din senin, bu! Cine poate să-mi spună de ce s-a întâmplat acest lucru așa de brusc și dintr-o dată? Cine poate să-mi spună lucrul acesta? De ce? De ce? Da, cum ai căzut din cer? Adică vrei să spui că nu are nicio explicație și nicio justificare o atitudine din aceasta. Da. Iubiții mei, ne confruntăm cu o tăcere asurzitoare între fiul și tatăl. Înainte de nenorocirea aceasta. Și vă rog să luăm la inimă și la minte și în viața noastră acest lucru. Nu există nicio întâlnire cu tatăl în care să spună, tată, știi ce gânduri mi s-au ridicat în suflet? Uite, mi-a venit, aș vrea să plec, aș vrea să, nu știu cum să fac, vreau să mă duc într-o țară depărtată, unde nu mă cunoaște nimeni, vreau să-mi dai partea de avere. Uite, mi s-a ridicat, gândurile acestea mi s-au ridicat în sufletul meu și aș vrea să stau de vorbă cu tine. Ce părere ai tu despre aceste gânduri? Concluzia. Când dialogul și conversația între tine și tatăl a încetat, vezi că te pregătești de o nenorocire. Cineva te pregătește de o nenorocire. Când ai ceva de gând să faci pentru care nu te sfătuiești cu Dumnezeu, nu te duci în genunchi să-i supui planul tău frumos și să spui, uite ce aș vrea să fac. Fie bine, fie rău. Nu vă duceți, nu mergeți numai cu cele bune acolo și le ascundem sub preș pe cele rele. Fie bine, fie rău. Niciun fel de diferență nu trebuie să fie. Tatăl meu trebuie să știe totul despre mine. Mai ales pe cele rele trebuie să le știe tatăl meu. Cele bune am să le spun cu modestie. Dar mai ales pe cele rele. După cum îi spun unui doctor, uite, mă doare așa, simt așa, astea sunt simptomele. El ia notă și spune cauza este aceasta. Ia seama, deci, când dialogul între tine și Dumnezeu s-a slăbit, când s-a stins focul rugăciunii în vatră, când ai început să spui rugăciuni cu jumătate de inimă, Bounds, marele om al lui Dumnezeu care scrie despre rugăciune ca nimeni altul, scrie, zice, Dumnezeu nu are timp de pierdut cu rugăciuni făcute cu jumătate de inimă sau cu jumătate de gură. Dumnezeu nu pierde timp. Când se întâmplă așa ceva în viață, ia seama, după cum vezi norii ăștia pe cer care se adună, și aici în Florida, când vedem că se ridică mult umezeala, știm că se apropie ploaia. După cum vezi aceste lucruri, la fel în viața noastră, când convorbirea noastră și comuniunea noastră și dialogul și conversația noastră cu Dumnezeu a intrat așa într-un fel de iarnă, de tăcere, de răceală, să știți că ne pregătim pentru un pas foarte rău în viață. Asta s-a întâmplat. Diavolul nu are niciun interes ca noi să comunicăm cu Dumnezeu. Are tot interesul să ne rugăm cât mai puțin, să ne gândim cât mai puțin la Dumnezeu, să lăsăm pe alții să se gândească pentru noi, să încercăm să gândim cu capul nostru orice problemă sau în funcție de cei din jurul nostru. De aceea, deodată vine acest fiu la tatălui și ca o izbucnire, tată, dă-mi partea de avere, din senin. Din senin așa ceva. Iubiții mei, ne găsim în fața unui paradox. Ne găsim în fața unui incredibil paradox. Acest fiu care și-a venit în fire se întoarce acasă. Tatăl lui face această inexplicabilă sărbătoare, această serbare a întoarcerii fiului lui. De această dată el serbează.
Ce serbează tatăl lui? Cum? Învierea acestui fiu. Se vorbește astăzi despre o dragoste necondiționată. E cea mai mare trădare, vreau să vă spun. Primești pacientul la spital, ca doctor, îl săruți, îl fardezi, îl îmbrățișezi, îi dai ceva calmante care să simte bine și îl trimiți la moarte. Și pleacă acasă. Aceasta se numește, așa s-a înțeles astăzi, dragoste necondiționată în lume. Adevărata iubire nu îl lasă pe om mai departe în lanțurile păcatului și sclaviei în care aceea este adevărată dragoste. Aceea este o dragoste necondiționată, care nu ține cont de starea în care se găsește un om, fie bună, fie rea, îl iubește și îl ajută și îl îndreaptă spre Dumnezeu. Astăzi în lume este trăim o uimitoare alunecare, apostazie cum n-a fost de când e lumea și pământul, este astăzi în jurul nostru. Biserica avea menirea să conducă pe păcătos în fața legii lui Dumnezeu ca să-și vadă starea. Duhul Sfânt al lui Dumnezeu operează în inima unui om începând cu faptul că îl dovedește vinovat. Biserica s-a ridicat astăzi între Dumnezeu și om și în timp ce Duhul Sfânt îi spune unui om, ești vinovat de această fără de lege, biserica îi spune, nu e păcat. Stai liniștit că nu-i păcat. Asta nu-i păcat. Cineva zice ăsta să fie păcatul meu. Păi nu-ți trebuie altul, zic. Dacă l-ai pe ăsta, fă-ți bagajele. Ăsta să fie. Biserica se ridică astăzi în diverse locuri din lume și suferă dacă nu ia această poziție. Dacă nu spune păcătosului, tu ești bun, dacă nu spune păcătosului, nu e păcat ce faci, dacă nu-i spune așa ceva, biserica suferă. E persecutată în lume. Un pastor sau un slujitor al lui Dumnezeu care vorbește altfel, să știți că este arestat. Nu, trebuie neapărat să nu întrebi pe Dumnezeu ce-i bine și ce-i rău, ci să întrebi societatea de astăzi ce-i bine și ce-i rău și să repeți ca un papagal ce spune ea și atunci ești bine primit. Aici ne găsim. Tatăl sărbătorește biruința lui Dumnezeu în viața fiului lui. Dacă fiul lui se întorcea acasă exact cum a plecat, n-ar fi fost nicio sărbătoare acasă, vă spun. Nu era nimic de sărbătorit de altfel. Era bucurie în iad. Dacă fiul se întorcea acasă să mai facă rost de bani, tatăl n-avea de gând să-l îmbrace cu haina neprihănirii. Pentru că lui trebuia bani ca să poată să continue fără de legea. Nu s-ar fi întâmplat așa ceva. Tatăl sărbătorește pocăința. Tatăl sărbătorește venirea în fire. Tatăl sărbătorește nașterea din nou a fiului lui. Acesta e motivul sărbătorii. Pe cel ce spune celui rău, tu ești bun, Biblia spune, îl blestemă popoarele. Acest lucru se întâmplă astăzi. Mulți păcătoși, milioane s-ar fi întors la Dumnezeu dacă biserica nu le-ar fi spus, nu-i păcat ce faci. Ea s-a așezat între Dumnezeu și om și și-a asumat un rol pe care l-a jucat diavolul cândva cu primii noștri părinți când le-a spus, nu-i păcat ce faceți. Dumnezeu a zis că e păcat. Da, dar eu vă spun că nu e păcat. Și eu ascultat. Aș vrea să ne oprim o clipă asupra unui dicton și eu l-am folosit adesea și nu-mi pare rău că l-am folosit, dar mi-ar pare rău dacă aș rămâne doar la acest nivel. Adesea vorbim să iubim pe păcătos și să urâm păcatul. Este un dicton atât de purtat. În afară de faptul că unii nu au ajuns nici aici, deci niciodată n-au ajuns măcar la această clasa întâia a școlii. Au refuzat din start. Ei au urât și continuă să urască păcatul și păcătosul deopotrivă, nu-i nicio diferență la ei, aruncă la canal și pe unul și pe altul. Aceasta e mentalitatea unor oameni. Mentalitatea altor oameni este să
iubească pe păcătos, să-l încurajeze, dar să urască păcatul lui. Acest lucru lasă loc la câteva întrebări. E foarte bine să urăști păcatul păcătosului pe care îl iubești. Dar cum rămâne cu păcatul tău? Vezi să nu cumva să te ocupi să-l urăști pe al lui atât de mult încât să uiți de al tău. N-ai cum să-i scoți bârna din ochiul acestuia înainte de a scoate paiul din ochiul tău. Nu ai cum, invers, n-ai cum să scoți paiul din ochiul aproapelui tău înainte de a scoate bârna din ochiul tău. Nu poți să urăști vreodată păcatul păcătosului, indiferent ce ai spune, atâta timp cât tu nu urăști propriul tău păcat. De-abia după ce urăști propriul tău păcat, vei avea putere să urăști păcatul altuia. Dar altfel, până atunci, nu. Până atunci nu e nicio diferență, vreau să spun. Numai că există și un alt pericol. Vedeți, în privința aceasta, Mântuitorul a acționat exact așa. Când acuzatorii și condamnatorii femeii care a fost prinsă în păcat erau acolo, Mântuitorul nu le-a spus să accepte păcatul femeii acesteia. Nu i-a spus femeia acesteia că nu e păcat ce faci. Nu i-a spus că ai scuză pentru ceea ce faci, pentru că ești singură sau etc. Nu a spus aceste lucruri. El a spus să nu mai păcătuiești. E păcat ce faci, să nu mai păcătuiești. Te iubesc prea mult ca să-ți dau cu praf în ochi și să-ți spun, mergi mai departe așa cum ești și după colț să mori. Vreau să ne putem privi față către față, senin, într-o zi, așa cum Petru s-a uitat spre Iisus când a cântat cocoșul în noaptea aceea. Iisus nu l-a fardat pe Petru, ci a spus, tu vei trăda numele meu de 3 ori înainte să cânte cocoșul. I-a spus direct, indiferent că a primit sau nu Petru, și cântă cocoșul și Petru prinde privirea lui Iisus. Vreau să spun că e mult mai multă recunoștință în inima cuiva față de cineva care ți-a spus adevărul în viață, decât față de cineva care te-a fardat, care te-a îmbătat cu apă rece, care te-a amețit, care ți-a lăudat răutățile, care ți-a găsit scuză pentru greșelile și păcatele tale. Vei privi pe omul acela mai târziu ca pe un criminal. Dacă m-ai fi oprit atunci, dacă mi-ai fi spus, dacă m-ai făcut să înțeleg. Există însă pericolul să ajungem să iubim pe păcătos și cu timpul să iubim și păcatul lui. Aceasta se petrece în nenumărate situații. Cineva s-a purtat atât de frumos cu un cetățean care era descompus de desfrâul lui, lucruri pe care animalele nu le fac, nici ca manifestare și nici cantitativ. Așa ceva făcea acest om care devenise ca un animal. Și cineva s-a purtat atât de frumos cu el că a sfârșit făcând aceeași meserie în final. Ia seama să nu treci hotarul acesta. Ia seama de asemenea ca nu cumva în ura ta împotriva păcatului să ajungi să uiți de acela pentru care a murit Iisus. Biblia spune, de unii fie vă milă de ei, dar urâți cămașa mânjită de păcat. Apostolul Iuda spune acest lucru. Nu confundați cămașa mânjită de păcat cu persoana. Nu faceți lucrul acesta. Nici în ce privește iubirea, nu iubiți pe unul și pe altul la fel, fiindcă sunt diferite. Nici în ce privește urârea, nu confundați pe unul cu altul. Fie vă milă de omul ăsta, dar urâți haina aceasta a păcatului. Aceasta este ceea ce Scriptura spune, începând cu voi înșivă. Aceasta e adevărata ură împotriva păcatului. Mântuitorul a spus, dați cu piatra în ea, începând cu cel ce nu are niciun păcat. Adică ce însemna acest lucru, cine nu are niciun păcat? Însemna, opriți-vă puțin, cercetați-vă sufletul și viața, vezi dacă n-ai niciun păcat, atunci
treci și execută pe femeia aceasta. Dar nu îndrăzni să ridici piatra sau să spui vorbe în dreptul altuia până nu ai văzut propria ta viață. Pe voi înși vă cercați-vă înainte de a face așa ceva. A urâ păcatul nu însemnează a judeca pe păcătos. Mă judeci. Nu. Ci judec produsul diavolului. Acesta este altceva. Nu pe tine te judec. Astăzi este foarte mult, se vorbește în lume, vai să nu judecăm ca să nu fim judecați. Nu, noi nu judecăm pe nimeni. Și nu trebuie să judecăm pe nimeni. Facem o gravă greșeală dacă facem lucrul acesta. Dar în același timp nu putem să primim fără discernământ un lucru care în final ne va duce la separarea noastră de Dumnezeu. Motivul pentru care Tatăl se ridică și pentru care sărbătorește este faptul că acest Fiu al Lui s-a întors la Dumnezeu. Este o diferență ca de la cer la pământ când cineva se întoarce acasă pocăit sau când cineva se întoarce acasă exact așa cum a plecat. E o mare diferență. Nu scrie nicăieri în Biblie că e sărbătoare în cer, indiferent cum se întoarce cineva acasă. E mare bucurie în cer când cineva se pocăiește. E mare bucurie în cer când cineva se întoarce la Dumnezeu. Dar nu este mare bucurie în cer oricum. Dacă ar fi făcut o sărbătoare ca aceasta Tatăl, ar fi comis o crimă împotriva Fiului Lui, pentru că i-ar fi spus, Fiule, ce faci tu e bine. Fă mai departe acela. Sunt mândru de păcatele și fără de legile tale. Continuă să faci acest lucru. Și l-ar fi trimis pur și simplu la pieire și la distrugere. Fratele cel mare nu înțelege așa ceva. El confundă teribil. El crede că tatăl sărbătorește golănia fiului lui. Pentru el, fratele lui și cu fără de legile lui era unul și același lucru. În mintea lui nu era distincție la fratele cel mai mare. Și cei mai mulți dintre noi suntem mușcați de șarpele acesta al fratelui mai mare. Nu era nicio deosebire în mintea lui. El nu înțelegea care era motivul sărbătorii. De aceea este indignat, fierbe de supărare. Nu pricepe lucrul acesta. Tatăl își ia timp și îi spune de ce. Zice, uite, acest frate al tău era mort și a înviat. A plecat mort de acasă, dar s-a întors viu înapoi. Deci noi trebuie să sărbătorim învierea fratelui tău. Nu, acest lucru el nu-l înțelege. Era pierdut fratele tău. De aceea n-am putut să facem nicio sărbătoare când a plecat, pentru că era pierdut. Iar acum a fost găsit. Noi trebuie să sărbătorim cerul. Noi trebuie să sărbătorim pe Dumnezeu. Noi trebuie să sărbătorim biruința Evangheliei în viața fratelui tău. Scriptura nu spune în final ce s-a întâmplat. Cu o altă ocazie o să mergem mai departe și o să învățăm câte ceva despre lucrurile acestea. Dar ne învață pe noi astăzi ceva. În primul rând, cu privire la propria noastră persoană. În ochii lui Dumnezeu nu este același lucru dacă noi ne întoarcem sau nu ne întoarcem la Dumnezeu cu privire la un lucru. Nu este dragoste necondiționată la Dumnezeu. Nu e același lucru. Nu este același lucru. Tu ca părinte nu privești cu aceiași ochi pe copilul tău care vine de la spital sănătos sau bolnav în continuare. Tu nu privești la fel. Tu sărbătorești dacă într-adevăr copilul tău a fost scos din pericol, dacă nu mai e bolnav de boală, de moarte, dacă doctorul a declarat că aici în America you are cancer free, ești liber de cancer, atunci sărbătorești lucrul acesta. Dar tu nu ai cum să te bucuri dacă se întoarce copilul tău acasă cu aceeași boală. Tu continui să lupți pentru el. Dacă l-ai sărbători în același fel și n-ai continua să lupți pentru el ca să-i scapi viața, pur și simplu ți-ai manifesta indiferența totală, răceala. Acest lucru n-ar întoarce niciodată pe nimeni. Iubiții mei, al doilea lucru pe care trebuie să-l învățăm este că noi trebuie să sărbătorim cerul de fiecare dată când cineva se întoarce la Dumnezeu. Dar trebuie să sărbătorim cerul. Dacă vom rămâne întunecați, dacă vom rămâne reci, dacă vom rămâne indiferenți, chiar ostili față de așa ceva, disprețuim lucrarea lui Dumnezeu. Disprețuim ceea ce cerul a făcut în viața unei persoane.
Dacă îndrăznim să exprimăm îndoieli, nu cred că e statornic, nu cred că rămâne credincios, să vezi, nu cred că se va întâmpla așa, nu cred că se va întâmpla pe dincolo. Noi nu numai că nu ajutăm cerul, noi ajutăm pe diavol să distrugă lucrarea pe care a făcut-o Dumnezeu într-un om. Noi ar trebui să spunem unui om, în ciuda dovezilor fizice pe care le-am avea, uite, credința mea neclintită este că e doar o problemă de timp până când Dumnezeu va câștiga biruința finală în viața ta. Eu cred acest lucru. N-am nici cea mai mică îndoială în privința aceasta. Și aș dori să mă înșel în această privință, decât să mă încarc cu sângele cuiva pe care l-am lovit cu descurajare. Aș dori să încredințăm lui Dumnezeu purtarea noastră și relația noastră întâi și întâi cu El, cel dintâi pas, și în fiecare zi să măsurăm pe voi înși vă, cercați-vă dacă sunteți în credință, să măsurăm credința și credincioșia noastră după relația care este între noi și Tatăl. Conversăm cu Tatăl nostru, dialogăm cu Dumnezeu, ne împărtășim și ne spovedim lui Dumnezeu. Aducem înaintea Lui toate lucrurile. Avem colțuri închise, întunecate din viață. În ce relație ești cu Tatăl tău? Ca să poți să știi care va fi viitorul tău. Acesta trebuie să fie cel dintâi lucru. Al doilea lucru, în toate parabolele de până acum, Biblia arată că Tatăl, Salvatorul, cel care a salvat oaia, cel care a adus drachma, a găsit drachma până la urmă, cel care primește pe Fiul risipitor, invită pe vecini, pe toți cei care sunt acolo, veniți să ne bucurăm împreună. Este biruința cerului. Dumnezeu să ne ajute și să ne facă și pe noi părtași acestei biruinți. Aș dori să încheiem meditația noastră cu versetul 32, în care este un cuvânt foarte puternic și care trebuie subliniat în această seară. Dar trebuia să ne veselim și să ne bucurăm pentru că acest frate al tău era mort și a înviat, era pierdut și a fost găsit. Trebuia să ne bucurăm, nu trebuia să ne supărăm. Satana a luat măsuri parcă în anumite biserici să nu cumva să se apropie cineva de ele. Să nu cumva să se apropie cineva. Păcătoșii dinăuntru sunt proprietarii, ei sunt stăpâni, se simt concurați de alți păcătoși care eventual ar veni și le ia business-ul. Și pe baza asta a luat orice măsură, atât în interiorul bisericii, cât și în activitatea bisericii în afară, ca să nu aibă curajul sau îndrăzneala cineva să vină. Aceste lucruri se văd cu ochiul liber. Întrebarea care trebuie să o adresăm sufletului nostru, fiecare în parte. Noi trebuie să facem așa ceva sau noi trebuie să ne veselim? Noi trebuie să sărbătorim dacă cineva, așa cum scrie Biblia aici, era mort și a înviat. Așteaptă puțin că o să moară iară. Eu știu că Lazar a murit a doua oară, dar deocamdată, știu eu ce s-o fi întâmplat, îl întrebăm pe Domnul când o veni. Dar nu acesta e subiectul Bibliei. Subiectul Bibliei este că omul ăsta era mort de 4 zile și a fost înviat de Fiul lui Dumnezeu. Așteaptă o clipă și ai să vezi că o să cadă din nou. Nu. Eu știu cine zice cuvintele astea. Și cine le repetă, e pe aceeași frecvență. E pe aceeași frecvență cu diavolul. Pe când aici, Scriptura spune, trebuia să ne bucurăm pentru că acest frate al tău era mort și a înviat. Era pierdut și a fost găsit. Trebuia să ne bucurăm. Dumnezeu să ne ajute. Sunt fericit că l-avem aici în mijlocul nostru pe fratele Serafim. Vreau să vă spun că este o delectare pentru mine să fiu gazda omului acestuia. Este un om care e înconjurat de o atmosferă sănătoasă, frumoasă și a dedicat viața, întreaga lui viață, ultimii lui 16 ani, nu? Ultimii 16 ani din viață i-a dedicat el sprijinirii oamenilor neajutorați din această lume și
Mi-a spus că dacă l-ar ruga America în genunchi să vină încoace, bine, el la ambasadă, l-au întrebat la ambasadă, ai de gând să emigrezi în America? Și el a spus, America nu e demnă de mine, nu mă merită America pe mine. Ce imagine are el despre sine? A râs și consulul și i-a dat viză imediat pe loc. I-a dat cât i-a trebuit. A spus unui om că asta nu am nicio reținere să-i dau viză pe 10 ani. Dar astăzi mi-a spus, zice, dacă această țară m-ar ruga în genunchi să rămân aici, n-aș face lucrul acesta și n-aș schimba țara asta niciodată, n-aș schimba lucrarea la care m-a chemat Dumnezeu acolo, cu oamenii aceia părăsiți, cu mii de cereri din partea unor persoane care n-au adăpost și înfruntă ororile iernii. Și el face această lucrare cu ajutorul lui Dumnezeu și zice, mă întorc înapoi în paradisul lucrării mele. Asta este viața mea. N-aș putea să trăiesc, așa a spus el, n-aș putea să trăiesc separat de această lucrare a lui Dumnezeu. I-am ascultat poveștile de viață și îmi pare rău că timpul zboară atât de repede, va trebui să plece la Atlanta, la Chicago, săptămânile viitoare, la Loma Linda. L-aș asculta la nesfârșit pentru că sărbătoresc în viața acestui om ce a făcut Tatăl nostru Ceresc din viața lui. Dar acum vreau să-l rog acum să vină aici la tribună și să ne spui nouă, frate Serafim, două lucruri. Cum crezi tu că s-a bucurat cerul de tine? Cum ai înțeles tu lucrul acesta? Să ne spui și dacă a încercat cel rău să te descurajeze cumva pe drumul acesta și să ne spui cum se face că până la urmă tu ai crezut pe Dumnezeu și nu pe oameni, și anume că e mare bucurie în ceruri cu ocazia întoarcerii tale la Dumnezeu. Te rog să vii și să ne împărtășești acest cuvânt. Este o onoare pentru mine să pot să împărtășesc această bucurie pe care o port în sufletul meu și n-aș vrea să mă depărtez prea mult de textul acesta și am retrăit practic în aceste momente ceea ce s-a întâmplat cu mine în mod practic. Povestea aceasta este povestea vieții mele. Mi-aduc aminte la 14 ani și câteva zile, dintr-o dată, am venit și eu în fața tatălui meu și i-am spus, tată, vezi ce poți să-mi dai, că am de gând să plec. Motivul pentru care i-am spus acest lucru, că de mult în inima mea doream lucrul acesta, să plec de acasă, a fost pentru că nu aveam suportul. Îmi trebuiau niște bani. Și mi-aduc aminte că în acele momente tatăl a fost șocat de acest lucru. Nu mi-a zis nimic, nu m-a oprit, a mers într-un loc unde își ținea probabil ultimii bănuți, a venit și mi-a dat, a început să plângă și în ciuda tuturor acestor lucruri am plecat. Știa ce are să fie, dar nu s-a împotrivit acestui lucru. N-am să intru în amănunte ce s-a întâmplat pentru că a început dezastru în viața mea. Mi-am făcut prieteni, am început o viață de stradă. La 18 ani și o lună eram deja integrat într-o închisoare. Și iarăși vreau să mă introduc în atmosfera pe care a trăit-o tatăl meu la prima mea eliberare. Nu l-am văzut deloc bucuros, pentru că, așa cum spunea, m-am întors mai rău de cum am plecat și n-avea niciun motiv să sărbătorească. Au urmat 3 luni și jumătate și apoi eram din nou acolo. A doua, a treia, a patra oară. A patra oară însă tatăl meu a trăit bucuria și sărbătoarea acestui lucru. Știți de ce? Pentru că de data aceasta am venit înviat. Amin. A patra oară l-am întâlnit pe Mântuitorul, care, în termenii care nu mai intru în aceste amănunte, m-a abordat și mi-a oferit nu numai faptul că pot fi iertat, ci eliberat de această robie a păcatului.
Aceasta a fost atmosfera pe care a trăit-o tatăl meu și chiar mi-a mărturisit-o. De data aceasta știu că ești un alt om. Și vreau să vă împărtășesc că mulți au avut rezerve și au spus, cu ăsta nu se mai poate face nimic. Mi-aduc aminte de un judecător la a doua condamnare, mi-au spus-o direct, în instanță. Băiete, drumul tău este deja croit. Irecuperabil. Irecuperabil. Și poate mulți au spus lucrul acesta. Paradoxul apare atunci când se întoarce și mulți nu se bucură de lucrul acesta. Chiar spunea cineva, zice, mai degrabă prefer să fi rămas tot așa cum ești decât o așa viață. Și această declarație aparținea celei care mi-a fost cândva soție. O să eu nu mai trăiesc cu tine în continuare. Trebuia să rămâi același. Și astăzi plânge de ceea ce suportă și spune ce greșeală am făcut. Însă, ceea ce m-a făcut pe mine, și vreau să vă spun că ar trebui să fie motivul fiecăruia dintre noi să-L iubim pe Dumnezeu, pentru că s-a constatat că mulți oameni îl iubesc pe Dumnezeu din două motive. Unii se evită pedeapsa, de frica pedepsei, foarte mulți încearcă o relație cu Dumnezeu, și alții din cauza răsplății. Foarte mulți au o relație cu Dumnezeu care țintește spre acel lucru, să fie mântuiți. O dragoste din interes. Ai putea să-L iubești pe Dumnezeu într-un mod dezinteresat în care să-i spui, Doamne, chiar nu mă interesează dacă mă mântuiești sau nu. Este darul tău. Îți aparține. Eu te iubesc și te slujesc pentru că ești un Dumnezeu minunat. Nimic nu m-ar face și nu m-ar convinge dacă n-aș fi descoperit această dragoste a lui Dumnezeu în care a spus, nu contează. Ceea ce este important acum este că te-ai întors. Bucuria lui Dumnezeu și vreau să vă spun pe scurt ce am trăit în momentul când am aflat pentru prima oară că pot fi iertat. Eu nu m-am gândit în momentele acelea la acea iertare pe care am primit-o de multe ori. Au fost situații cât eram minor, am fost iertat de societate, am fost iertat de lege, am fost beneficiarul multor decrete de grațiere a lui Ceaușescu. Dar asta n-a schimbat nimic. O iertare de genul acesta, deseori mergeam la preot să fiu spovedit. Mergeam acolo, mărturiseam păcatele și la final m-a asigurat de faptul că sunt un om iertat și chiar așa mă consideram. Și când ieșeam de acolo, o luam de la capăt. De data aceasta am spus, Doamne, dacă poți să mă ierți, te rog ca iertarea ta să fie deplină, să aducă și eliberarea din robia aceasta a patimilor care îmi stăpânesc viața. Și Dumnezeu mi-a spus, da, pot să fac lucrul acesta. Asta m-a interesat și asta mă face fericit. Faptul că nu am rămas rob acelorași patimi și obiceiuri. Ce Dumnezeu mi-a dăruit, iertarea Lui în mod deplin, eliberându-mă de aceste lucruri și oferindu-mi un alt viitor și o altă nădejde. Vă doresc din tot sufletul să aveți bucuria aceasta a mântuirii, a eliberării, a unui nou început cu Dumnezeu. Mai rămâi o clipă. Da. Vă e drag de omul ăsta? Foarte mult. Sărbătorim împreună ce a făcut Dumnezeu în viața ta.
El se miră tare de America, îi place foarte mult ce vede aici, dar nu e vorba de America. El zice așa, uite ce a făcut Dumnezeu pentru un păcătos ca mine, uite pe unde m-a adus. Da. Nu contenește să se mire și să repete peste tot. Când mă duc înapoi, o să le spun eu la băieții la închisoare, băi, să vedeți ce a făcut Evanghelia pentru mine, unde m-a adus. Mă bucur enorm. Și ne bucurăm. Și eu vă mulțumesc pentru că Da, e începutul. Sabatul ăsta o să ai de sapă, o să ai de lucru mai greu. Da. Noi vorbim în termeni din ăștia care știm limbajul, da. Și el a fost pe secția 5-a și când îl chem afară, îi spun secția 5-a afară. Da. Și avem mulți alți termeni care... Ce aș vrea să spun este că sunt fericit că ai întrevăzut, dincolo de faptul că oamenii nu ți-au dat credit, n-au avut încredere în tine, ai putut să vezi totuși prin ceața asta că Domnul din spate te-a încuvințat și ți-a promis atât iertarea cât și eliberarea. Și s-a produs lucrul acesta și au dovedit-o anii tăi de slujire. Dar nu numai lucrul acesta, în pildă spune că fiul când s-a întors acasă a zis, zice, fă-mă ca pe unul din argații tăi, adică pune-mă în lucrare, a zis el, vreau să lucrez acolo. Și tu ai cerut acest lucru, pune-mă în lucrare, Doamne. Și Domnul te-a pus în lucrare. Te-a pus în lucrare și ai înțeles foarte bine. Am fost atât de mișcat când am ascultat teologia fratelui Serafim cu privire la neprihănirea prin credința în Hristos. Vă mărturisesc, ieri am mers cu mașina pe unde am fost ieri? A1A. A1A. Șoseaua aceasta este A1A, A1A, este chiar pe marginea, pe firul apei, pe ocean. Și ne-am uitat la natura lui Dumnezeu și la toate astea și pe când mergeam pe drum, am împărtășit aceste lucruri cu mine care m-au bucurat imens. Și am zis, Doamne, Tu într-adevăr ai condus pe omul acesta din întuneric la lumină. L-ai scos din moarte la viață. Atâta mi-a uns sufletul cum înțelege el Evanghelia. Ce frumos a spus. Mă bucur. Să rămânem credincioși lui Dumnezeu și să sărbătorim împreună biruința lui Dumnezeu. Da. Cu adevărat. Acum vă invităm să ne ridicăm pentru rugăciune. O să te rog să spui și tu rugăciunea și am să spun și eu. Am să spun întâi eu și după aceea să spui și tu rugăciunea. Părinte, am citit cuvântul Tău din seara aceasta și am văzut cu ochii noștri, Doamne, că El este tot atât de viu și plin de putere cum a fost întotdeauna. Și astăzi El salvează oameni. Și astăzi îi scoate din moarte la viață. Și azi îi duce din întuneric la lumină. Doamne, avem acest exemplu viu în fața noastră. Și îți mulțumim că Evanghelia s-a împlinit și cu El, Tatăl nostru, așa cum ai lăsat scris în cuvântul Tău. Amin. Am văzut cu ochii noștri ceea ce am citit și înțeles din cuvântul Tău. Acum te rugăm din suflet, Tatăl nostru, să ajuți ca împreună cu cerul să sărbătorim și noi întotdeauna biruința lui Dumnezeu în viața noastră și a omului de lângă noi. În același timp, Doamne, să ne ajuți să putem privi răul cu ochii cu care îl privește Dumnezeu. Ochii Tăi sunt așa de curați că nu pot să vadă răul. Dă-ne, Doamne, și nouă acest fel de a privi viața și lucrurile ei. Ca ochiul nostru să nu poată să vadă răul. Te rugăm din suflet, Doamne, Tu ai promis că vei sădi o nouă natură în noi, că ne vei da o inimă nouă. Tu ai spus că ne vei sădi ca pe un lăstar într-un măslin bun. Luptă și lucrează, Doamne, până la desăvârșirea acestei lucrări în viața noastră și a celor de lângă noi. Amin. Îți mulțumim și Te binecuvântăm prin Domnul Isus. Amin. Tatăl nostru, îți mulțumim în numele Domnului Isus și în meritele Sale pentru puterea Harului Tău salvator care poate să facă dintr-un lucru de nimic ceva. Amin, Doamne, așa este. Credem că numai dragostea Ta ne poate ajuta să înțelegem cât de minunat ești. Da, Doamne. Și credem din toată inima că Te-am înțeles așa cum trebuie. Amin, Doamne. Și că nu mai dorim ca numele Tău să aibă de suferit datorită faptului că am fi neascultători. Să ne ferești, Doamne.
ci te rugăm ca întotdeauna, prin Duhul Sfânt și prin putere de la Tine, să ajuți să fim dovezi ale puterii Tale salvatoare. Amin, Doamne. Avem încredere că Tu, acela care ai început în noi această bună lucrare, o vei aduce la îndesăvârșire până în ziua Ta. Amin, Doamne. Amin. Amin, Tată. Amin. Să luăm loc.